Fero, iubim apa. Găsit la o nouă ediție Cine ești tu? Astăzi stăm de vorbă cu artistul Cristian Enache. Bine te-am găsit, Cristi! Bine, eu cum să vă zic? Cred că indicat ar fi să vă spun bine ați venit în a doua casa mea. Pentru că ați poposit în restaurantul în care eu îmi desfășor activitatea deja de 9 ani. Se fac anul acesta și totdeauna îmi place să spun că aici e a doua casa mea. Tu ești mai mult în mediul rustic în majoritatea timpului. Văd că te-ai asortat și cu tema interviului nostru. Păi mă asortez pentru că meseria îmi cere. Știi, asta scrie fișa postului. Trebuie întotdeauna să te asortezi cu ceea ce se cere. Fiind cântăreț de muzică populară, cum ar fi trebuit să vin îmbrăcat? Logic. Da. Și atunci, bineînțeles că am ales și ca locație, așa cum a spus, restaurantul care eu desfășor activitatea, restaurantul rustic, de care nu cred că o să avem voie să-i spunem numele, dar telespectatorii care se uită la noi știu probabil dacă au intrat pe adresa mea de Facebook sau dacă vor intra de acum încolo vor afla despre ce restaurant e vorba. Porți cămașa rustică în fiecare zi sau aproape zilnic? Doar când mă duc la cântat, sincer. Pentru că îmi place să fiu un om normal în zilele obișnuite. Îmi place să respect cămașa populară, la fel, pentru că lumea mă întreabă de ce nu vii și stai la un eveniment în cămașa populară de la început până la sfârșit. Întotdeauna răspunsul meu e același. Dacă ar trebui să cânt doar muzică populară, sigur, vin în cămașă, stau de la început până la sfârșit. Dar nu-mi place să, cum să zic, tu ai mai multe genuri de exact. Muzică. Noi cântăm cu formația, da, la evenimente. Uite că acum deja am intrat în subiectul cu evenimente și cu formația. Noi cântăm toate genurile de muzică la un eveniment și atunci corect și normal mi se pare să-mi respect ținuta. Muzică populară cântă cămașă populară, când e vorba de a cânta muzică ușoară sau muzică de petrecere, schimbăm și noi, ne luăm o cămașă civilă și... Înseamnă că umbli cu recuzita după tine, cu... De obicei, da. Păi, așa cum ți-am spus, nu înseamnă că e și ușor să fii artist, nu. E dificil, dar e super plăcut, pentru că altfel nu cred că aș fi făcut asta. Care sunt avantajele și dezavantajele vieții de artist? Că tot ai pomenit. Avantajele, să știi că sunt, uite, dezavantaje nu. Dezavantaje, dacă pot să enumăr, deși sunt puține dezavantaje, aș putea spune oboseala. Oboseala, nu știu, poate că de multe ori se simte și în zilele în care ești liber, pentru că nopțile nedormite sunt foarte multe. Da. E de umblat mult, dar mie îmi place. Asta nu l-aș putea cataloga drept un dezavantaj. Avantaje nici mai spun. Dacă mă duc la piață, îmi place să fac piață, sincer. Haide să-ți dau, deci uite, dau piața, ardei. Îmi place să fac piața pentru că sunt genul de om care sunt destul de meticulos așa. Adică îmi place să cumpăr ceea ce vreau eu. Cumpăr pe banii mei și îmi place să-mi aleg ceea ce vreau. Și drept urmare, bine, dar deja lumea a început să mă cunoască și la piață, și în magazinele de specialitate. Și îți fac reduceri la piață, negociezi. Mă, să știi că, da, mie îmi place să negociez, pentru că și eu lucrez cu oamenii, iar oamenii cu care lucrez eu sunt obișnuit să negocieze. Și atunci am zis, ok, dacă și eu negociez la rândul meu serviciile mele, îmi place ca și alții să-și negocieze produsele pe care le vând sau serviciile pe care le fac. E o chestie super omenească, adică... conviețuiești cu oamenii, oamenii trebuie să știe, trebuie să vezi întotdeauna și acel feedback de care ai nevoie ca să fii fericit, zâmbetul de pe fața omului, știi? Ori dacă deja ambele părți să fie mulțumite. Exact, da. Eu așa sunt obișnuit să le împart pe amândouă, adică să văd și zâmbetele oamenilor, să fie și mulțumiți de serviciile pe care le au, să fie și de preț mulțumiți, adică tot trebuie să se întâlnească acolo la mijloc și să creeze un tot unitar. Cred că soția ta e foarte fericită și mulțumită că are așa un ajutor de nădejde. La ce o mai ajuți în casă? Oh, păi dacă e să mă întrebi așa, să știi că eu găteam dinaintea soției mele. Când noi ne-am cunoscut, am invitat-o la mine prima dată când ne-am cunoscut, eram doar iubiți și am gătit niște paste și era foarte surprinsă că gătesc și am spus, e o plăcere de-a mea. Am fost nevoit să învăț să gătesc. După aceea s-a transformat în plăcerea de a găti.
Și chiar pot să spun, mă relaxează. Deci în zilele în care sunt liber și eu, îmi place să stau la bucătărie, să gătesc diferite mâncăruri, să încerc o altfel de mâncăruri. Mai studiu și eu internetul, mai intru în diferite, mai în reviste, în cărți de specialitate și bucătăresc, vorba aceea, știi? Preparate atunci, tradiționale sau împrumut și din alte bucătării? Mie îmi place foarte mult bucătăria chinezească, de exemplu, sau exotic, așa, tailandeză, și să știi că, bine, acum nu aș putea spune că toate... Dar n-ai mâncat chiar orice din bucătăriile astea? Să știi, uite, spre surprinderea ta sau poate și a mea de multe ori, să știi că îmi place să încerc. Întotdeauna, dacă mă duc, intru într-un restaurant de o specialitate anume, îmi place să gust din specialitățile lor. Dacă îmi place, gust și a doua oară. Dacă nu, măcar știu că am încercat și atâta tot. Știi? Adică îmi place să încerc tot ce e nou. Ai mânca o pisică, de exemplu? Aș mânca dacă n-aș știi despre ce e vorba. Și dacă mi-a plăcut carnea, să știi că nu m-ar deranja. Dacă nu mi-a plăcut carnea, aș simți oricum. Dar mi s-a făcut o farsă de genul ăsta. Am fost în Italia, în Genova chiar. Și am luat, am fost acolo la un restaurant unde mergi și să alegi tu preparatele, ți le pui în farfurie. Am văzut o tocăniță foarte mișto acolo. Mi-am pus cu o garnitură de cartofi. Am ajuns la masă, am mâncat-o. Dar mi se părea mie că ceva nu bate nici cu porcul, nici cu puiul, nici dar cu gustul. Gust ok, delicios, era bună mâncarea. Doar că pe farfurie, nu știu dacă e ok, am găsit un firicel mic de păr. Și eu nu sunt genul care să mă îngrețoșez de la așa ceva, dar totuși l-am luat deoparte, am mâncat mai departe, iar cine stătea lângă mine la masă, zice, dar știi ce ai mâncat acolo, nu? Mă, zic că porc, nu, pui, nu știu, ceva iepure, mă gândesc, eu. Sperai tu. Da. Și ai mâncat pisică. Ei, în momentul acela, o lună de zile, m-a lăsat să cred că pisica a mâncat. De fapt, mâncasem iepure. Dar m-a lăsat să cred, bun, și ok, și care e problema că am mâncat pisică? Dacă a fost bun la gust, care e problema? Cred că în momentul ăla alergam la baie. Nu, să știi că nu sunt genul care să mă iau oroarea dacă știu că am mâncat altceva. Nu, am mâncat și picioare de broască și, sau de pui, de baltă, vorba aceea. Că special m-am dus, am ajuns la restaurantul chinezesc ca să-mi comand așa ceva. Am tot auzit că sunt bune, vreau să gust și gata. Știi, adică sunt genul și... Care experimentează și chiar foarte mult. Pentru că, mă, o viață avem. Sunt genul de om care îmi place să-și trăiască viața la maxim, în limitele bunului simț, știi? Adică să încerc tot ce-i nou, să fac tot ce-i nou, întotdeauna așa am fost și așa cred că o să îmbătrânesc până la urmă, că n-am de ales. Ce ai încercat și n-ai încercat până acum de frică? Nu știu dacă aș putea spune de frică, că nu pot să spun nici. Frică e impropriu spus, mi-e frică doar de Dumnezeu, atât. Că îmi place să fiu, am crescut în tonul acesta și în mentalitatea asta de credință în Dumnezeu. Îmi place să cred în Dumnezeu, sunt un om credincios. Nu aș putea spune că sunt cel mai credincios, dar totuși. Erai dus de mic la biserică, obișnuit cu mediul? Da, și obișnuit ca în fiecare zi să mă rog, să-mi spun rugăciunile Tatăl nostru și Născătoare de Dumnezeu. Ce aș încerca să revin la ce m-ai întrebat, n-am încercat niciodată parașutismul și bungee jumping. Deși l-aș încerca, știi? Adică mi se par, da, sporturi extreme, multă adrenalină, bine, e posibil că acolo să fie sfârșitul meu, din punct de vedere al inimii, dar, nu, glumesc acum, aș încerca, sincer. Ți-ai putea face cadou de ziua ta, o săritură cu parașută? Mi-aș putea, deși, cred că asta aș fi putut spune acum, până acum 2 ani, de când a venit pe lume băiețelul meu, pentru că de atunci, de 2 ani de când e pe lume David, băiețelul meu, mă gândesc doar la el, mulțumesc asemenea și telespectatorilor care au. Mă gândesc doar la el și atunci mă gândesc să am viață lungă și mulțumesc lui Dumnezeu că suntem sănătoși cu toții, să avem viață lungă, să ne bucurăm unii de alții. Asta mă rog cel mai mult. Și atunci parcă n-ai risca să faci niște chestii care poate n-ar fi în beneficiu familiei, știi? Spune și de soția ta că tu ai cucerit-o și gătind. Cum v-ați cunoscut de fapt? Nu, la un eveniment am cunoscut. Tu cântai, mă gândesc. Eu cântam, da, eu cântam la un revelion și ne-am întâlnit. Bine, nu a fost dragoste la prima vedere, dar am lăsat să treacă puțin timp până să ne cunoaștem mai bine, până să ajungem unul în brațele celuilalt, adică a fost așa un pic de perioadă de tatonare, știi? Nu prea eram obișnuit și cred că asta mi-a și fost drag de ea, știi? Să văd că eu întotdeauna am fost genul de bărbat care de la o femeie așteaptă nu să vină ea să facă primul pas, ci bărbatul trebuie să încerce să facă primul pas, nu? Iar femeia să fie cât mai greu de cucerit, știi? Cam asta eram eu tot timpul. Asta îmi plăcea, să cuceresc femeia, știi, de lângă mine. Și drept urmare, cred că am cucerit-o, că de 7 ani suntem împreună, de 3 ani căsătoriți. Mulți înainte.
Mulțumesc! Ea vine dintr-un mediu artistic. A avut ceva de face cu lumea ta. Îi place foarte mult muzica, doar că la școală a fost îndrumată să meargă la basket. Cred că am spus totul. Îi place foarte mult muzica. Ar putea să fie cel mai bun sufleur din lume, pentru că îmi cunoaște toate melodiile din repertoriul meu pe care le cânt. Deci nu doar din repertoriul Cristian Enache, ci din repertoriul pe care îl cânt eu la un eveniment. Toate melodiile știe cap-coadă. Și de multe ori când am o problemă, am un lapsus, o sun și zi-mi, te rog, melodia aia, cum e? Zi-mi primul vers ca să știu să-mi fac o idee și mă ajută foarte mult. Foarte interesant. Doar că Dumnezeu n-a lăsat-o cu voce. Atâta tot. Dar voi mai cântați împreună prin casă. Da, bineînțeles. Păi cum? Să poate să nu-i cânt ei? Are artiste în casă să nu-i cânt acasă? Dar mă gândeam și împreună așa, să fredonați amândoi. Împreună gătim. E mai bine. Da. Da, iar băiețelul meu, să știi că are aptitudini chiar, dacă are, încă n-are 2 ani împliniți, în octombrie va împlini 2 ani. Crezi că te-a moștenit? Nu cred, că sunt sigur. Sunt sigur că moștenește partea artistică, adică urechea muzicală e acolo, când vreau să zic că din jurul vârstei de 9-10 luni deja începea să fredoneze. Deci dacă auzea în repeat o melodie, el o dădea după melodie, știi? Și asta m-a făcut să cred, ca să nu mai zic de ritm. Ritmul are acolo, deci băteam din palme, auzea cântecele pentru copiii de pe net și bătea exact cum băteau copiii, deci sunt sigur că sunt acolo. O să vezi mai încolo dacă are și voce. Da, cu siguranță deja, că deja cântă cu tati împreună, piesa de muzică ușoară pe care tati a reușit să o scoată pe piață acum vreo 2 ani. La care te referi? Un an și jumătate, pentru tine, melodia dragă sufletului meu. Pentru că, virgulă, Cristian Enache nu cântă doar muzică populară, chiar dacă sunt îmbrăcat în cămașă populară, în repertoriul meu personal se întâlnesc și altfel de melodii. Cea mai dragă dintre toate melodiile pe care eu le-am spus, în afară de muzică populară, e Pentru tine, o găsiți și pe YouTube. Are și un videoclip foarte frumos gândit. Unde ați filmat? Ca locație în casa unui prieten de-al meu, pentru că avea o casă gen Hollywood, sincer. Iar cu cel cu care am filmat, îmi cunoaște pretențiile, Studio Nick, el e și un prieten foarte bun de-al meu, iar cu el îmi fac cam tot ce înseamnă videoclipuri, cu ele filmez. Pentru că am încredere foarte mult în el, un om foarte talentat, îi place și lui calitatea. Și care e povestea piesei? Povestea melodiei e că eu îmi doream foarte mult. Bine, am încercat și înainte de piesa asta, Pentru tine, de muzică ușoară de care îți povestesc, am încercat să scot pe piață niște melodii gen tot de dragoste, dar altceva, nici etnouri să nu fie, de să trebuiască să port cămașa populară, dar să fie și am așa un gen mai neo, gen reggae spre dance, cam așa se discută în lumea artiștilor că ar fi melodiile respective. Sunt curioasă, tu ești un romantic incurabil de fapt sau eu scrii piese de dragoste pentru că se vând bine? Nu. Romantic sunt de când mă știu eu, așa m-am plăcut să fiu. Dar eu cred că cam toți artiștii sunt romantici, pentru că trebuie să și trăiești cu sufletul ceea ce cânti. Și dacă nu se simte în trăirile tale, nu ai ce să transmiți. Da, și artiștii au perioade sau proaste sau zi mai puțin se plăcută întâmpla, și dar asta depășești schimbă când ești la un concert. Am vrut să zic că asta nu schimbă deloc faptul că ești romantic sau nu, dar improvizezi. Trebuie obligatoriu, deci un artist trebuie să știe să-și improvizeze, exact ca un actor. Deci trebuie să fii și un foarte bun actor, în cazul în care, așa cum ai zis, poate prinzi o zi mai nefastă, mai proastă. Ai probleme acasă, da. Da, s-a și întâmplat, să știi că s-a întâmplat și chiar soacra mea, din păcate, de fapt socrii mei, din păcate, nu mai sunt, părinții soției mele, dar chiar la când a decedat soacra mea, s-a întâmplat joi, se întâmple nefericit eveniment, iar sâmbătă am avut nuntă. M-am dus la nuntă ca și cum nu s-ar fi întâmplat absolut nimic, pentru că eu nu pot să le înșel așteptările celor care mă așteptau acolo. Ca să nu mai zic de contract și așa mai departe. În primul și în primul rând, mi-am făcut treaba mea pe care, obligatoriu, a trebuit să mă detașez, a trebuit să zâmbesc cu oamenii, să fiu acolo. Că am plâns a doua zi, asta e partea a doua. Dar așa cum am zis,
Știi cum se spune și în actorie, un actor trebuie să aibă și voce, să poată cânta, un actor bun. Exact așa am impresia că se poate discuta și despre artiști. Trebuie să ai și talentul de a fi actor, că nu ajunge doar să fii artist. Lumea simte, lumea care te ascultă, ascultătorii, ca să nu zic fanii, că nu-mi place să titulatura de fan, dar admiratorii care îți ascultă și apreciază muzica, se uită și la tine, cum ești ca persoană, cum ești ca om, ce le transmiți? Și m-am obișnuit dintotdeauna, bine, m-am obișnuit și acum am să dau în partea cealaltă spunând că am avut în casă un mentor foarte bun, pe mama mea. Care trebuia și ea să e... vorbim neapărat de mama ta, da, și ea e artistă. Și ea e îmbreazlă și ea e mult mai veche decât mine îmbreazlă, asta fără doar și poate. Și să știi că, nu știu, caracterul meu de om s-a șlefuit foarte mult și pe... după caracterul mamei mele. Ea e un caracter foarte deschis, e o persoană foarte deschisă, foarte populară, îi place să fie în preajma oamenilor, să aibă oameni în jur întotdeauna. Și am deprins, o să spun, calitate. Deci ești ca peștele în apă între oameni. Exact. Acolo mă simt cel mai bine. Dacă mi-ai pune un stilou în mână să stau în fața unui laptop o zi întreagă, ți-aș sta o zi. Și a doua zi a zice, gata, ai quit, renunț, nu mai pot. Nu, pentru că nu sunt obișnuit să stau departe de oameni. Îmi place zâmbetul oamenilor, îmi place să știu că am cât mai mulți prieteni. Din câte știu eu, dușman nu am. Or fi, poate oamenii videoși, mai știi că na, e o... face parte din... Succesul naște și invidii. Obligatoriu, naște și invidii, dar să știi că întotdeauna parcă bunătatea sufletească te ajută să mergi mai departe, mult mai frumos în viață, știi? Adică eu totuși nu uit că în afară de a fi artist trebuie să fii om în primul rând. Trebuie să ai obraz, trebuie să lași loc de bună ziua întotdeauna. Părerea mea. Dar ce nu ai putea ierta sau tolera deloc? Pe plan profesional sau pe plan personal? Ambele planuri. Nu știu, uite, să știi că m-ai închis la întrebarea asta, știi de ce? Că, uite, pe plan profesional, aș putea spune, în muzică, nu, așa cum ți-am spus, nu-mi plac oamenii răi, nu-mi plac artiștii care sunt invidioși, care sunt invidioși pe succesul altuia prin muncă. Că succesul care vine ușor, așa se și duce, știi? Iar cu munca clădești exact cum se clădește o casă, treaptă cu treaptă, ca să o faci cât mai durabilă, știi? Exact așa și părerea mea. Deci nu-mi place invidia între artiști, provin din satul mare, din Negreștiu Oaș, chiar din județul satul mare. Și acolo, să știi că, înainte să ajung la Cluj, am cântat un an și jumătate chiar în oraș, în satul mare. Și acolo atât de uniți erau cântăreții, prieteni, colegii. Erau colegialitate, dar mai bine spus o prietenie anume. Deci toți ne întâlneam împreună, seară de seară, unde mergeam să se cânt, unde se cântau, în restaurant, unde se cântau, în localuri. De la restaurant mergeam în celălalt prieten al nostru. După evenimente ne strângeam, toți aveam un loc unde ne strângeam. Era o concordanță extraordinară și o înțelegere între ei. Am ajuns la Cluj și aici parcă am ajuns într-o junglă, sincer. Că fiecare trăgea sub oala lui. Și nu eram obișnuit cu asta. Eu eram genul care era obișnuit ca la satul mare. Toată lumea să zâmbească în jurul tău, toată lumea să vii cu... Eu n-am spus că sunt cel mai bun. Dar sunt alții și mai răi, vorba aceea, știi? Ea nu, ok, dacă el atâta poate sau dacă nu vrea să muncească mai mult pentru ceea ce își dorește, e problema lui, știi? Ca să faci ceea... Știi cum, știi cum se spune? Și diamantul, când îl extragi din mină sau de unde îl extragi, încă nu e valoros până nu șlefuiești. Exact. Exact așa și talentul. Talentul ți-l dă Dumnezeu. Vocea, urechea muzicală. Vocea tu ai de la mama ta, dar ai șlefuit-o în mulți ani. Dar trebuie șlefuită. Și am șlefuit în primul rând prin urmarea cursurilor de la Academia de Muzică Gheorghe Ghidimea din Cluj-Napoca. Aici am venit, după ce am terminat clasa 12-a, m-am gândit cel mai bine posibil, m-am gândit și am zis, ok, dacă mi-a plăcut muzica dintotdeauna, am și făcut muzică, hai să începem cu începutul, ca să spun așa, da, că acum povestește-mi, ai crescut într-o familie muzicală, am crescut într-o familie de artiști, aș putea spune. Tata n-a fost artist, nu a cântat niciodată, dar el era cel care ne urmărea cariera îndeaproape și a mamei, deci am început cu mama și era criticul nostru. Putem deci preciza că tatăl tău adoptiv. Că... Tatăl meu adoptiv, da. Mama ta s-a recăsătorit. Pe mama o cheamă, nu știu, poate cei care mă cunosc știu că pe mama o cheamă Maria Tripon, cei care nu mă cunosc, pe mama o cheamă Maria Tripon și pe mine Cristian Enache. Și foarte des se apărea întrebarea asta, de ce Enache tu și mama ta Tripon? Pentru că eu sunt din prima căsătorie a mamei, nu s-au înțeles părinții trei când eu am fost mic, părinții naturali, așa că mama s-a recăsătorit după când eu am avut 3 ani, 3 ani și jumătate,
au divorțat, deci de tatăl meu natural a divorțat în, nu știu, când am avut câteva luni. Dar s-a recăsătorit. Tatăl natural și a ținut legătura cu el. Am ținut până când a decedat și el. El a decedat primul, din păcate. Am ținut legătura foarte puțin, pentru că eram chiar pe diagonala țării și era destul de greu. Nu erau telefoane mobile atunci, decât telefoane fixe, scrisori și așa mai departe, când eu eram copil. S-a recăsătorit mama cu tatăl adoptiv, cu Tripon, de care discutam puțin și mai devreme, el de criticul nostru, și tata a fost un om atât de înțelept și un om atât de liniștit, un om pâinea lui Dumnezeu, vorba aceea. Din păcate nici el nu mai e, de 6 ani de zile s-a dus la cel de sus. El era inginer, cu totul și cu totul altceva decât făceam, dar aveam susținerea lui necondiționată. Deci în primul rând pe mama o susținea. Mergea la toate spectacolele? Nu aș putea spune că la toate spectacolele, pentru că avea și el serviciul lui, era inginer la o carieră de piatră în zonă, era chiar director, dar vedea televizate emisiunile mamei și îi spunea dacă ceva nu era bine, dacă ceva era bine, dacă... Și atunci, să știi că încet am venit și eu din urmă. Părinții m-au îndrumat, cu toate că făcusem sport și jucam fotbal de la vârsta de 3 ani, dădeam minge de mama a focului. Dar din clasa 1 am activat la Clubul Elevilor. Întâi și înainte de toate, pentru că aveam ritmul ureche. Așa au considerat părinții mei că cel mai bine ar fi să încep cu vioara. Și am cântat 3 ani de zile la vioară. Ți-a plăcut instrumentul? Îmi plăcea foarte mult instrumentul și îmi place și momentan, doar că eu eram un pic mai leneșuț, așa, nu prea îmi plăcea să țin mâna sus, o băseam foarte repede cu mâna sus aici și tot timpul lăsa mâna jos, iar profesorii tot timpul te corectau, mâna, atenție la poziție, pentru că trebuie să ai și o poziție de artist în momentul în care ai vioara în mână și cum crești, așa urmezi. Mi era destul de greu, dar n-am comentat nimic. Până la vârsta de... Adică aș putea spune pe clasă. Din clasa 1 până clasa 3 am cântat la vioară. Pe urmă am descoperit chitara. Mi-a plăcut, părinții mi-au cumpărat chitară. Și te-ai lăsat de vioară? N-au fost probleme? Nu au fost absolut deloc probleme, pentru că deja începusem să cresc, începusem să vreau altceva și muzica, începusem să ascult muzică ușoară, gen compact, gen Iris, gen timpuri noi, cum era atunci. Și n-a fost absolut deloc nicio fel de problemă. Un an de zile am făcut chitară. Deci, bine, de bază, chestie de bază, acorduri și așa. În clasa 5-a deja am început, pentru că Clubul Elevilor era un club foarte activ în perioada aceea la Negrești Oaș și eram foarte mulți copii, pentru că erau foarte multe cursuri de karting, de pictură, sculptură, muzică. Am urmat, pentru că s-a făcut o selecție cu toți băieții de vârsta mea, toți copiii, de fapt, că erau și fete acolo, dar se făceau. A fost o trupă special numai de fete. A fost o trupă de... ne lua după criteriile de vârstă. Și atunci cei din clasa 5-a, de vârsta mea, ne-au luat profesorul și au zis, ok, cine vrea să cânte la chitară bas? Au fost câțiva. Cine vrea să cânte la tobe? Așa. Până a ajuns la orgă, la pian. Și mie mi se părea foarte fascinant și n-au fost decât doi băieți care vreau la orgă. Pentru că era ceva mai necunoscut între noi. Eu vreau la orgă. Și din momentul acela m-am pus la orgă și am cântat până în clasa 8-a și vocal și la orgă, dar chiar am început să cântam, am participat la, bine, sub tutela învățământului acelor de la Clubul Elevilor, am participat chiar la Ursulețul de Aur, la Baia Mare, și am luat mențiunea 1 din toată țara. Îți dai seama, era o performanță extraordinară, având în vedere că noi făceam în paralel, că era o chestie extracurriculară. Era un hobby. Mai da, un hobby. Și mergeam când aveam timp să mergem la Clubul Elevilor. Bine, erau zilele care mergeam la repetiții, dar făceam 2 zile pe săptămână repetiții și atât. Dar am început și acela a fost, aș putea spune... Atunci te-ai lansat cumva public, lumea a început să te recunoască și pe strada? Nu. Atunci era totul. Eram un copil totuși, până în clasa 8, eram mic, dar am văzut că au început să-mi placă tainele muzicii și am încet am cochetat cu muzica. Bine, în paralel făcusem și sport și sportul îmi place foarte mult. Îmi pare rău că n-am ajuns un sportiv de talie, că mi-aș fi dorit, dar din cauza unor probleme de sănătate a trebuit să renunț și la sport. Am făcut fotbal, handbal chiar de performanță, aș putea spune. Deci la nivel profesionist? La nivel profesionist handbal. Iar fotbalul la nivel de amator, dar juca mai mult decât handbalul, sincer, știi? Cu prietenii, cu vecinii, cu la școală, deci oriunde eram cu mingea după mine. Mingea ai de fotbal. Fost la competiții, ai câștigat premii? La competiții cu handbalul, da. Am fost extremă stânga la handbal, pentru că acolo eram puțin mai micuț de statură decât interii, cum de obicei, sau ca și pivoții, dar interii sunt de obicei cei înalți, care sunt înalți. Mie îmi plăcea să alerg foarte mult, îmi plăceau contraatacurile și atunci am ales și eu postul. Eu m-am ales postul de, fiind dreptaci cu mâna, am ales postul de extremă stânga, pentru că îmi plăcea foarte tare să ușchiez drept
repede pe contraatac, să dau goluri pe contraatac era mult mai ușor decât a munci în atac, știi? La handbal. Iar ca handbal, ca handbalist, pot spune că în toți anii în care am făcut handbal, am participat pe faze, chiar faze națională cu echipa de băieți a liceului. A fost performanță, pentru că am ocupat locul 3 pe țară, cu liceul de la Negreștoaș, vorba aceea, știi? Dar încet, încet, liceul meu se duse spre sfârșit și am ales și la îndemnul părinților mei, am ales muzica până la urmă. Ai regrete că nu ai făcut sport de performanță, că n-ai făcut o carieră din sport? Regrete sunt, pentru că îmi plăcea foarte mult și îmi place. Sunt un microbist pur sânge, adică îmi place fotbalul. Dacă mă găsești, dacă mă caută nevastă, mă mă caută la televizor, sincer. Chiar vreau să te întreb. Mă ia de la fotbal când am timp, bineînțeles. Și îmi place să și merg la meciuri de fotbal aici la noi, indiferent ce echipă, că nu sunt un, nu țin cu o echipă anume, ci țin cu sportul în general. Dar să știi că... Dar Cristi, atunci a fost un moment, din ce mi-ai spus și înainte să începem filmarea, a fost un moment de cumpănă din viața ta, un moment chiar trist, că ai trebuit să renunți la sport, forțat oarecum și de împrejurări. Dar să știi că poate nu acesta a fost motivul pentru care am renunțat la sport. Am renunțat la sport pentru că părinții mei, când am ajuns în clasa 12, trebuia să iau pe un drum. Și atunci mama a venit și mi-a spus, Cristi, dacă vrei să faci sport, știi că se spune că viața unui sportiv, pe lângă faptul că trebuie să fie una exemplară ca să fie un sportiv de performanță, necesită multe, multe, multe sacrificii, unul la mână, și doi la mână, viața de sportiv e destul de scurtă. Ce îți dorești? Să fii sportiv și să încerci, deși trebuia să fii sportiv de mai, mult mai de mic, adică să fii deja la vârsta de 18 ani, deja trebuia să fii într-o echipă puternică ca să ajungi sportiv mare. Sau să fii, să mergi pe cariera muzicală, pentru că, uite, Dumnezeu ți-a dat talentul, pe mine mai lângă tine, îmi spunea mama, știi, drept susținere. Și atunci am gândit și eu am gândit-o bine și am gândit-o și am gândit-o și toată clasa 12-a, dacă mă întreba cineva ce vreau să fac după ce termin liceu, spunea că, bine, în glumă, o să ajung la conservator la Paris. Nu știu de ce mi se năzărise mie conservatorul de ce la Paris. Nu știu, era super renumit conservatorul de la Paris și... Și drept urmare, și acum dacă îmi scot albumul de clasa 12-a, cui scria un album și așa, îți doresc multă baftă să ajung la conservator la Paris, să scriau prietenii și colegii de clasă. Am ajuns la conservator, dar nu la Paris. Am ajuns la Cluj-Napoca și sunt foarte mândru de asta, pentru că și Academia de Muzică Gheorghe Dima din Cluj e foarte renumită și în lume și peste hotare, deci ca să nu mai zic național. E și în lume și am urmat cursurile pedagogiei muzicale, că am zis, mă, dacă totuși, la un moment dat, mie îmi place să lucrez cu copiii, dar... Dacă la un moment dat mai poți să faci muzică, adică să predai. Exact, să mă reprofilez. Predau și am ceva la mână de care sunt foarte mândru, că am obținut-o cu sacrificii și cu muncă. Ca să nu mai zic că, virgulă, cum să zic, tot ce am construit în timp, în muzică, la conservator l-am șefuit, știi? Adică, ca să nu mai zic că am mai informații noi, am, pot să spun că am acumulat experiență în domeniu, mi-a prins foarte bine ceea ce fac momentan și îl rog pe Dumnezeu doar să mă ține mult timp sănătos ca să pot să fac ceea ce îmi place mai departe. Mi-ai spus și de frații tăi, cântă și ei? Toți sunt talentați, și ceilalți doi frați mai mici ai mei. Am să încep cu cel mai mic, care el a zis, eu nu o să am răbdare să câștig ca și voi. Drept urmare, el s-a și căsătorit la 18 ani, s-a dus în străinătate, el muncește în străinătate. E adevărat că și-a făcut casă, are deja doi copii, e realizat. Dar fratele meu mijlociu, fratele meu care e mai mic decât mine cu 4 ani, fratele meu Ionuț, e chiar instrumentist și cântă alături de mine în trupa, în formația Valahia. E saxofonistul meu pentru că și el are aptitudini vocale, dar a zis, mă, parcă mie nu prea îmi place să stau așa în fața oamenilor, să ies în față. Mie îmi place să stau acolo, să muncesc, îmi place munca din spate și am zis, ok, dacă ți-ți place munca, atunci reprofilează. Ia-ți un instrument, gândește-te la un instrument. Și drept urmare a și făcut și a urmat cursurile Școlii Populare de Arte la Baia Mare, când încă era în liceu, la profil la saxofon. A ales saxofonul pentru că e un instrument de suflat în care poate să cânte toate genurile de muzică, ceea ce de fapt facem noi la evenimente, știi? Dacă, de exemplu, ar fi ales
tot instrumentul de suflat, taragotul, taragotul nu merge la muzică ușoară. Îți dau un exemplu. Și atunci el a ales saxofonul, e și un instrument mult mai plăcut lui, mult mai, nu știu, are un sunet mai plăcut decât taragotul. La câte instrumente știi să cânti până la urmă? Mă, deci dacă mă pui să cânt profesionist la instrumente, n-am să cânt profesionist pentru că n-am învățat profesionist, dar la clapă, a fost vioara întâi, a fost chitară și până a fost pianul. Care, dar întotdeauna, mie m-au plăcut lucrurile făcute bine, întotdeauna, sunt un perfecționist din fire. Și atunci am zis, mă, decât să fac două lucruri și să nu iasă niciunul bun, mai bine stau pe voce, adică vocal, mă duc cu cariera vocală înainte și las instrumentele în treaba instrumentiștilor. Că nu aș fi putut să fiu eu, natural, dacă aș fi fost în spatele pianului și vocal. N-aș fi făcut. Nu aș fi făcut show-ul pe care îl facem la evenimente. N-aș fi fost între oameni, ceea ce fac în mod normal, știi? Că aș fi fost nevoit, aș fi fost constrâns să rămân acolo în spatele clapei. E de înțeles, dacă tu ești o fire carismatică. Da, asta am și învățat-o și în timp, știi? Cu carisma și cu tot se învață și în timp, pentru că vezi oamenilor ce le plac. Ce le place, de fapt, la tine. Dacă le place că ești popular, obligatoriu, deja carisma iese în evidență. Știi că îți place să fii în preajma oamenilor, îți place să-ți zâmbească, îți place să-ți răspundă dorințelor tale, de a vedea omul că e fericit. Ori eu întotdeauna l-am spus și băieților din spatele meu, băieții mei, mergem la un eveniment, noi trebuie să transmitem stare de bine oamenilor, că pentru asta suntem angajați. Ei, atunci vreau să o văd cu zâmbete pe buze, pentru că ești mult mai frumos când zâmbești orice persoană. Oricât de frumoasă ar fi în momentul când stă crispat sau când stă supărat, niciodată nu o să fie frumoasă persoana respectivă decât atunci când o să zâmbească. Asta e clar. Cristi, să ne întoarcem puțin și la mama ta. Da, ai crescut în umbra unei artiste. Adică te-ai simțit băiatul mamei, ai vrut să încerci și altceva, să demonstrezi că poți și de unul singur? La început m-am simțit băiatul mamei pentru că m-a luat mama și ți-a zis, la îndrumarea ei am ales muzica. La îndrumarea, de fapt, părinților mei, ambilor părinți, am ales muzica, dar bine, și datorită plăcerii mele față de muzică și a, nu știu, a hobby-ului meu muzica, știi? Adică ascultam toate genurile de muzică. Dar, ca și artist, Maria Tripon, sau mama mea, să-i spun așa, ea a făcut cu totul și cu totul altceva decât eu am făcut. Ea s-a ocupat, a crescut în spiritul țăpuriturilor oșenești, pentru că ea asta face, scoate tradiția țării oașului, mai, o duce mai departe. O scoate în evidență și o duce mai departe. Ei, dacă adică aș fi rămas... Cântă, ci interpretează... Nu cântă, ea țăpurește, pentru că la noi tehnica de interpretare e țăpuritura. Și, de fapt, cântec, nu se numește cântec, se numește țipuristură. Știi să faci tu chestia nu asta? Nu pot, nu, sincer nu pot, am făcut-o când era mai mic, dar necesită mult, mult, mult talent de la Dumnezeu în primul rând, pentru că acolo nu mai e vorba de șlefuit. Acolo, nici la facultate, și toți profesorii erau super uimiți de cum se cântă tradițional. Adică ei știau, pentru că erau și, chiar am urmat cursurile de la facultate a muzicii populare, cu o doamnă profesor care a fost și a studiat muzica din țara oașului, țipulitura, și n-au reușit să o pună îndeaproape pe note. Deci, aproximativ s-a reușit a pune, dar niciodată pe note, ca lumea. Pentru că e, nu știu, e din moș. Trebuie să te naști acolo, trebuie să ai sânge de oșan ca să poți țipuli. E, niciodată nu o să poată să meargă altcineva din afara județului sau din afara țării oașului să țipulească, că nu are cum, trebuie să te naști acolo. E adevărat că oșenii sunt oameni aprinși, se aprind și repede, sunt, da? Și în momentul ăsta, e bine, e așa, erau recunoscuți în lume. Dar oșenii și moroșenii, pentru că moroșenii sunt în Maramureș, noi suntem în județul Satu Mare acolo, dar suntem foarte buni prieteni. Să știi că la cele mai multe nunți din țara oașului angajează inclusiv formații de moroșeni, pentru că ne place foarte mult muzica moroșenească și oricum cred că tuturor celor din țară și tuturor telespectatorilor, cred că atunci când aud de muzica moroșenească, aud, nu știu, își văd acea muzică armonioasă și melodioasă pe care o poți interpreta cât mai ușor. Dacă ți-aș cere să-mi povestești ceva experiență interesantă din copilăria ta, din tinerețe, de acasă, dacă evoci acum o amintire, ce-ți vine în minte prima dată? Amintirea bunicii mei. Bunicii mei, dacă mă întreb de amintiri din copilărie, pentru că părinții mei aveau serviciile la care, de care, la care mergeam fiecare dimineață, iar prin faptul că
părinții mei și-au construit casă undeva la în jur de aproape 100 de metri de casa bunicilor, îți dai seama că bunicii erau ca și părinții noștri. De dimineață veneau la noi și mă dau la ușă și hai afară, la muncă, știi? Cam asta era. N-aș putea spune la muncă, la munca câmpului? La, păi la tot ce se făcea atunci. Nu aveau animale de crescut, decât câteva capre țineau pentru latele de capră, pentru că e cunoscut faptul că e foarte bun împotriva bronșitei la copii. Și noi luam în fiecare dimineață și seară, beam câte un pahar de lapte, o cană de lapte de capră și de aceea ținea 3-4 capre doar pentru noi. Deci nu de a comercializa sau a face ceva. Dar în schimb erau celelalte munci. Acolo nu era gaz în casă și la sobă teracota iarna mergea pe lemne. Trebuia aduse lemne, trebuiau tăiate, trebuiau sparte. Erau și aranjate. Momente de distracție cu toată familia când erau, vă adunați și cântați. Să știi că erau momente, deși mai puțin tele, aș putea spune, dar totuși duminica era a familiei. Deci asta, orice s-ar fi întâmplat, duminica era a familiei și prin faptul că locuiam atât de aproape de bunicii mei, aproximativ 100 de metri, duminica era la bunicii mei în familie. Și ne adunam toți și erau mama, erau la... Deci mama a fost cea mai mare dintre cei 7 frați, dintre cei 7 copii ai părinților. Mama fiind cea mai mare, ea a rămas acolo cu noi ăștia la alți, cu toată familia, adică cu noi eram 5 în familie, eram la masă împreună cu bunicii, 7, împreună cu încă vreo 3 frați ai mamei care încă erau și ei minori, eram 10 și mai venea un unghi de-al meu care era plecat pe nu știu unde, 11, 12 și eram o masă atât de mare și duminică după ce stăteam, mâncam, pe urmă încingeam un fotbal sau ne puneam la oale și băteam tobele, deci făceam noi ceva ca să, ia, să fie o duminică în familie, știi? Vorba aceea. Spune-ne și despre prima piesă pe care ai scris-o tu. Prima piesă de muzică populară face parte din primul album al meu, că am și un album de muzică populară. Să știi că nu e ușor să scrii. Trebuie să fii născut să scrii. Mie mi-era mult mai ușor să le interpretez. Dar am zis, mă, dacă tot vreau ceva de calitate, bineînțeles că aș putea să dau, să plătesc la cineva să mi le facă, dar primul meu album vreau să rămână ca un album compus cap-coadă de Cristian Enache. Linie melodică și texte. Textele, cel mai bine e atunci când le simți tu în sufletul tău. E clar că tot ce înseamnă muzică, că e muzică ușoară, că e muzică populară, dar în special muzica populară, se inspiră din viața de zi cu zi a fiecărui om. Și cum se numește piesa? Piesa care am scris-o prima e Bat-o, Doamne, băutură. Bat-o, Doamne, băutură, pentru că să nu uităm, îmi place să fiu cum să zic, să fiu cu capul pe umeri, realist, dar în același timp fiind un artist, îmi place veselia și voia bună, că până la urmă asta vrei să transmiți. Și Bat-o, Doamne, băutură, la aceea mi-a fost și cel mai ușor de scris versurile, știi? Că era o chestie, ceva de genul. Ei, bate-o, Doamne, băutură, când o bei fără măsură, uiți de toate relele, mă, și ți-ți dragi muierile, mă. Asta, bine, se adresează tuturor bărbaților, știi? Și apoi zice, beau, beau, că-mi place mult, de necazuri ca să uit, de necazuri ca să uit. Beau, beau, că-mi pică bine când am pretin lângă mine, când pretinii sunt lângă mine. Cu cine bei cel mai bine? Cu pretinii, nu? Și atunci de asta am zis, dacă trăiesc din experiența mea, cu siguranță că foarte mulți ascultători care au ascultat melodia asta au trăit pe piesa asta și momente de distracție, pentru că e o melodie veselă, până la urmă. Și piesa ta, una dintre cele mai recente, Mă enervez cu frumusețea ta? Da, piesa mea cu Mă enervez cu frumusețea ta, dar încă n-a apărut, să știi că încă n-a apărut pe piață, pentru că așteptam să iasă într-o compilație la Satul Mare, cu o casă de producție de la Satul Mare. Mă gândeam, zic, ok, dacă știi, era o expresie la un moment dat care era foarte, foarte des întâlnită în vorbă, știi, mă enervez că ești tânăr, mă enervez că ești așa de frumoasă, mă enervez că ești, și am zis, bă, ok, dacă, adică asta înseamnă ceva un superlativ absolut, știi, adică mai mult decât, știi, un superlativ absolut, gen foarte frumoasă, știi, și atunci am zis, bă, dacă tot e foarte frumoasă, ia să folosesc expresia asta într-o melodie, știi, mă enervez cu frumusețea ta de fată. Sigur aveai pe cineva în minte când ai scris-o. Bineînțeles, cu soția mea, acum ce să zic. Nu, îmi place. Să știi că mi-a fost și muză soția mea, pentru că o iubesc și țin foarte mult la ea și la familia mea. Dar tot ce văd în jurul meu, când văd oameni care se iubesc, când văd oameni care se respectă și când văd oameni cărora le place ceea ce fac, să știi că pe mine mă inspiră foarte mult. În orice fel de... inclusiv în creațiile mele, știi?
apropo, în albumul meu de 14 melodii, am melodii pe care am dedicat-o părinților mei. Adică e o melodie, un fel de odă adusă lor, pentru că ne-au adus pe lume, ne-au crescut. Vrei și... să ne cânti, te rog, câteva versuri din ea? Da, începe cam așa bine. Prima strofă e a mamei, a doua strofă a tatălui, dar am să încep cu prima strofă și sună cam așa. Mama mea e fericită, lai lai, e ca floarea înflorită, lai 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 lai, că Dumnezeu i-a dat fecior, mă lai lai, să-i fie de ajutor, lai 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 lai. Părinți dragi să ne trăiți, mereu să fiți fericiți, că noi mereu vom iubi câte zile vom trăi. Deci, cam asta sună. Bine, despre tata ziceam, și tata e fericit, mă la la, că visul s-a împlinit, la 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 la, și-o dorit mai mulți feciori, la la, să aibă moștenitori, la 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 la. Ei, ți-am zis, e o melodie creată părinților mei și cred că și tata, cât a trăit, a simțit-o din plin, că de fiecare dată avea lacrimi în ochi dacă mă auzea la un concert sau la un spectacol cu o cânt. Și la rândul meu, și acum, prin faptul că o interpretez, nu că e piesa mea, dar așa, știi, atât dacă nu se vede cum îmi se face pielea de găină, da. Tu ți-ai dorit fecior sau fete? Dacă m-ai fi întrebat acum 2 ani și jumătate, ți-aș fi spus... Îmi doresc o fetiță, pentru că îmi plac foarte mult fetițele. Dar prin faptul că a venit băiețelul pe lume, nu-l dau pentru milioane de fete în momentul ăsta. Nu, eu am zis întotdeauna doar să fie sănătos. Mă rog bunului Dumnezeu și mă rog pentru copiii prietenilor mei întotdeauna să fie sănătoși. Nu are importanță că e fetiță, că e băiat, că nu-i place fotbalul sau că îi place muzica sau că nu-i place niciuna nici alta sau că e răuț. Important să fie sănătos. O să-l las să-și aleagă drumul în viață. Absolut. Eu încerc să-l susțin pentru că am crescut în ideea în care știu ce înseamnă să faci ceea ce îți place. Știu ce înseamnă să câștigi banii așa cum îți place, că până la urmă a pornit totul într-un hobby, muzica mea, dar a devenit și un fel de a-mi câștiga existența până adică la urmă. Adică trăiești până la urmă din muzică. Până la urmă asta fac. Deci am îmbinat utilul cu plăcutul, cum se spune. Și pot să-i mulțumesc lui Dumnezeu că fac parte și din acei oameni în care Dumnezeu a pus mâna și a zis, tu fă ce-ți place. Pentru că văd atâția oameni în jurul meu care nu fac. Vorbești destul de mult de Dumnezeu. Tu cum îl vezi? Cum îl văd pe Dumnezeu? Bine, îl văd ca acela care ține foarte mult la copiii lui. Noi suntem toți copiii lui și orice ai face, oricât ai greși, oricât ai păcătui, El e acolo și te iartă întotdeauna. De aceea și noi oamenii trebuie să fim iertători. Cum se spune și în rugăciune, știi? Am văzut pe Facebook, pe profilul tău, că tot recent ai devenit părinte spiritual. A cincea oară. Și așa se va urmează luna viitoare. Da. Să știi că e o binecuvântare în momentul în care vin prieteni, tineri de-ai noștri și ne cer de naș, pentru că înseamnă că ești un exemplu bun pentru ei încât te cer de naș. Și ce sfat le-ai dat dacă ți-ar cere din experiența ta? Să facă ceea ce le place întotdeauna. Deci să-și urmeze calea, să fie credincioși și să facă ceea ce îi place, pentru că oricui am spus, i-am spus la fratele meu, pentru că fratele meu saxofonist avea într-o perioadă un declin. Nu mai știa sigur dacă se meargă cu saxofonul mai departe sau se apuce de orgă. Și am zis, Ionuț, Dumnezeu ți-a dat talentul, tu faci ce vrei cu el, asta e clar. Tu te-ai apucat de saxofon, ai cântat cânți de 2 ani de zile, poate nu e ceea ce îți place ție. Dar fă, eu te susțin să faci ceea ce îți place ție. Chiar dacă poate nu vei fi lângă mine, nu voi avea ajutorul tău la saxofon, dar fă ceea să te văd pe tine fericit că faci ceva cu drag. Nu-ți place să cânți, îți place să vinzi mașini. Du-te, te susțin, te iau de mânuță și mergem împreună și te susțin, te ajut la prima vânzare a mașinii, vorba aceea, știi? Bine, am încercat să fiu întotdeauna fratele mai mare, pentru că asta am fost. Și lor le-am spus întotdeauna, orice sfat vă voi, dar niciodată, cu atât mai mult, deci nu l-aș da pentru un prieten, pentru un necunoscut, dacă vine și îmi cere un necunoscut un sfat pe stradă, nu i-aș da un sfat rău. Dacă nu aș ști ce să-i spun, aș zice, domnule, nu știu. Dacă aș ști cum să-l îndrum, cum aș face eu, ia spune și lui. Drept urmare le-am spus și lor, voi sunteți frații mei, sunteți familia mea. Deci cu atât mai mult, ți-aș da un sfat întotdeauna să-l iei ca bun. Dacă vrei să-l iei, e bine, dacă nu, iar eu nu mă supăr. E problema ta. Cum reușești să-ți împarți timpul astfel încât să te dedici și familiei? Când mai ai timp pentru băiețelul tău? Să știi că, uite, momentan, de aceea ți-am și spus că nu pot mai repede, bine, în culise spuneam că nu puteam mai repede să filmăm, pentru că
Sunt în paternitate, vorba aceea, nu sunt în paternitate în acte, dar vreau să zic că am rămas cu băiețelul meu, soția mea tocmai are început serviciu, ea e secretară la SEGA, la facultate, la Babeș, a început serviciu, a ieșit din maternitate de 2 săptămâni, iar eu am rămas cu băiețelul meu. Încă nu am curajul să-l dau la creșe, cu toate că știu și toți mi-au spus, toată lumea din jurul meu mi-a spus că poate ar fi un avantaj că l-aș da la creșe, s-ar obișnui cu copiii. El oricum e foarte sociabil. Deci cred că și din punctul ăsta de vedere mă moștenește. E super clar. Sociabil cu copiii, merge. Deci aude copiii, dacă aude de la geam copii, gata. El copii. El neapărat, e dependent de copii. Merge, îi pupă, iubește. Deci nu e un copil rău din punctul ăsta de vedere și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Pentru că ți-am zis, mi-am dorit un copil sănătos. Dar am zis, mă, dacă e sănătos, nu înseamnă că trebuie să fie rău. Adică rău la suflet, să nu e egoist. Da. Și drept urmare, eu cred că chestia cu ușor-ușor cum își formează caracterul, eu zic că depinde ce vede și în casă. Știi? Egoismul sau altruismul, dacă te vede că îi dai, dacă te vede că îi mulțumești, așa crește copilul, nu? O să mulțumească de fiecare dată când îi dă cineva ceva. Că așa mi se pare normal și așa mi se pare logic să trăiești, să trăiești între oameni, știi? Și pe scurt, cam cum arată o zi obișnuită din viața ta? Ne trezim că se trezește la micul, obligatoriu, indiferent că poate eu mai am chef să mai dorm sau nu. Dar ai de ales. După ce se trezește, bineînțeles, că îl schimb. Dacă mă întreb, deci ce fac în ziua, ce-a făcut azi, de exemplu? L-am schimbat, după ce l-am schimbat m-am dus și am făcut repede să fac pe ceva, un mic dejun, pentru că se trezește în jur orei 8:30, 9:00. I-am făcut un mic dejun, l-am îmbrăcat fain frumos, am ieșit afară cu cățelul, că avem și un cățel de care, pe el e primul copil al meu, l-am de 10 ani, un mișor. Cum i-ai pus nume? Biju. Da, Biju, pentru că majoritatea îl vedeau ca o bijuterie și am zis, ok, hai Biju, nu îi spun bijuterie, că sună așa, știi, garofița, Mercedesa, știi, nu îi spun bijuterie, dar o să-i spun Biju, pentru că am mai și auzit numele căței. Și atunci el e bijuteria mea. L-am scos afară pe cățel, pe urmă ne-am dus la niște cumpărături cu băiețelul, cu copilașul. I-a făcut și o surpriză la mami, i-a cumpărat ceva ce își dorea de foarte mult timp și așa. Și a venit acasă, m-a îmbrăcat și am venit la tine. Copilul între timp s-a pus la somn și după ce se trezește, mergem afară, mai ieșim un pic afară cu copiii, ne mai distrăm și noi în părculeț și cam așa trece o zi din viața mea când sunt liber. Când sunt ocupat, de exemplu, la sfârșitul săptămânii avem de cântat în Deva, sâmbătă avem o nuntă în Deva, trebuie să ne organizăm cu formația, cu DJ. În străinătate mergeți? Da, mergem și în străinătate. Chiar am fost solicitați în decembrie pentru un botez în Belgia. Urmează încă un botez, tot spre octombrie-noiembrie, încă nu s-au hotărât exact, dar în Italia. Avem tangențe foarte multe cu străinătate, pentru că avem foarte multe rude de acolo, din țara oașului, care sunt plecate în străinătate. Iubesc mai mult românii de acolo, muzica populară, de exemplu. Să știi că o trăiesc mult mai intens, mult mai intens, pentru că sunt plecați din țară, știu ce înseamnă dorul de casă, dorul de părinți, dorul de, inclusiv ce nu-ți plăcea, dorul de o buroiană, vorba aceea, știi? Tu ai migrat dacă... Am avut o tentativă, chiar după ce am terminat liceul, m-am înscris la facultate și până să încep facultatea, până în octombrie, am zis că hai că mă duc. Am văzut ce înseamnă, nu mă trag niciodată de la lucru de muncă fizică, dar am zis, după ce termin facultatea, după ce o să am ceva la mână, dacă o să fie cazul, mă voi reîntoarce în străinătate. Dacă văd că nu se poate. Dar prin faptul că Dumnezeu m-a îndrumat pe calea muzicii, am reușit și încet, încet îți formez cariera. Încet, încet mi-am făcut formația, duc mai departe numele formației, formația Valahia, Cristian Enache, întotdeauna îmi place să scot în evidență. De cât în vacanțe mă duc sau când am nevoie să cânt acolo undeva. Cristi, îți mulțumim pentru să te la repede, așa noi, da, tot ce frumos să te la repede de fiecare mulțumim dată. Mulțumim și te mai așteptăm și cu altă ocazie. Și eu vă mulțumesc că ne-ați călcat pragul, îți mulțumesc tare mult pentru invitația de a fi alături de telespectatorii NCN și să dea Dumnezeu să ne revedem cu bine de fiecare dată. Mulțumim. Doamnelor și domnilor, mulțumim pentru atenție, rămâneți cu NCN. Zero.
Iubim apa.